filmează acolo cu aparatul. Ce ai acolo? Nu e 8, e litera M. M. N-ai cifre aici, ai numai litere. M. Ăla-i D. D. V. V. De la vesel. G. De la găină, ce ești? B. De la buburuzo. T. De la Plăcere, dragă. Pe la urechi, hai. Nu știu, doare? Ia să vedem, doare? Ia. Ți-ai pus la urechi? Nu mai e. Au. Au.